dimineața Maple Beeple Jeeple. Băi, nu știu dacă se va vedea. E o Scanie foarte împopoțunată acolo. Arată foarte mișto. Am putut fac poze, acum am venit, am băgat la rampă. Și oricum e noapte, nu se vede prea bine. Dragii mei, vă aminteți, Doamne. Vă aduceți aminte în filmarea de aici când m-a sunat team managerul meu, Lucas, să-mi spună că astăzi va începe la 6 și că o să am un job la descărcare la Rochdale, încărcare la Leyland și înapoi în firmă. Un singur lucru adevărat. Am început la 6. Doar că am 1, 2, doar că am 3 livrări. Așa că ca de vinere, așa, le avem în zona Chesterfield, nu e prea departe de aici, o oră și un pic de mers. Doar că e vineri și na, toată săptămâna am ținut așa pe frecângeală, chiar am avut mai joburi foarte ușoare, și vinerea, pac, hai să-mi dăm un stambă, hai să-l futem un pic și padrea, că săptămâna asta a scăpat nefutut. Băi, fraților, este un frig de te caci pe tine. Când am plecat de acasă la minus 4 grade, ceea ce înseamnă că aici chiar e frig de te caci pe tine la minus 4 grade, mai ales că e și umezeală, asta e tot înghețat. Am venit până la muncă pe un ochi așa, cum parbriz, pentru că am stat și am frecat-o prin casă, în loc să plec, am zis că bă, hai că e vineri, plec mai târziu, nu mai stau, eu de obicei vin și mai stau aici, în camera șoferilor. Am mă găsesc câte unul, câte altul. Și zic, bă, hai că vineri doar mă duc direct așa, parchez și mă duc direct la birou, dar am uitat că aș înghețat totul. Așa că îmi iau și eu mașina, mă duc cum agăț sărăcia aia de vagon și mergem la livrat, 3 livrări, să sperăm că vor fi ușoare. Prima, văd că practic n-am nici măcar zi, n-am nici măcar adrese, trebuie să o caut pe Google. Am lăsat decât un palet, am impresia că va fi o firmă de aia de căcat de aia mică. La următoarea, la a doua, a mai fost la livrare, este un depozit Yersley. Iar la ultima n-am fost, nu știu de sunt. Bar nu am. Așa că, dragii mei, să înceapă ziua, să înceapă vineri, să înceapă ultima zi din săptămână, de fapt. Haideți cu mine. Bă, frate, tot frigul e totul alb, pentru că aici e umezeala aia mare. Vă dați seama, acum arată minus 1 grad. Dar până acum a fost tot așa, minus 3, minus 2, aici e destul de frig la temperatura asta. Astăzi e și umezeala asta în aer, care se simte și mai tare. Și normal că e foarte frig. Băi, ieșind de pe autostradă, mergem la locația asta absolut nouă, n-am fost niciodată aici. Niciodată. Bă, mi-am lăsat aminte. Learul Fâșuma seara aia, Lazio la... Băia, FCSB sau VCSB. Dacă uitați, dau și eu semnal. Bă, frate, așa halmă să rupă Fâșu. Echipa intergalactică, nemai întâlnită, nemai văzută, nemai bătută, nemai nu știu ce. Weekendul trecut au ținut Olanga. Dom'le, am egalat pe Dinamo în ultimul minut, că nu știu ce, că la, că mârcă, cârcă, păr. Și ei sunt praf țândări. Atât să laudă într-un campionat ăsta praf țândări, că ei sunt cei mai buni, n-am văzut în viața mea. N-am văzut în viața mea așa ceva. Bine că n-am avut la pariuri pe ei. Bine, nici n-aveam ce să iau, oricum m-a scos aseară, nu știu ce mai a scos. M-a scos Arsenal. M-a scos ceva, nu mai știu ce, dar m-au scos. Bă, stai mă așa, că trebuie de fapt să mă umpă pe banda asta. Bă, dacă ești vreunul pe acolo, îmi cer scuze. N-am observat. Am zis că se duce o bandă pe dreapta și una pe stânga.
poate dacă mă întorc pe aici, poate mă opresc și eu aici să-mi iau și eu ceva de la meculețul ăsta. Uite, m-aș putea opri acolo, po. Pe partea aia. O să vedem. O să vedem. Sau eu știu, e și tot pe aici, urmă, nu mai știu unde am, la ce ieșire e... Ce ieșire Iersle, ori la 30, ori la 29. Aici e 30, nu am ieșit. Dacă ar fi să fie la 29, bănuiesc că mă scoate înapoi în M1 și după aia să ies. Uite și aici cu mâncare caldă. De unde cheș? De unde cheș? Că eu nu posed cheș. În seara asta o să scoatem ceva cheș, gen 10 lire pentru ziua aia cu peste 600 de kilometri. Și cam atât, că azi nu cred că mai fac eu 600 de kilometri. Și trebuie să mai scoatem... Opa mă, ia uite frate, ce 40 și eu mergeam așa tare ca bezmeticul. Și trebuie să mai scoate ceva bani ca să îi lăsăm mâinile ăla la garaj, la scaune. Să vedem dacă vrea să-i las ceva bani acum sau îi las pe toți când ridic mașina weekendul viitor. Am încercat să-mi ocup puțin timpul în weekendul ăsta, că tot nu mai am avut mașina, am zis că să fac unul dintre cele două tatuaje care urmează să le fac. Dar se pare că băiatul la tatuaj are treabă și nu mă poate primi weekendul ăsta. Și așa că a rămas pe weekendul viitor, duminica viitoare, în cazul în care nu naște pici până atunci. A rămas duminica viitoare să încep primul tatuaj. Nu vă spun deocamdată ce e. O să vedeți atunci. Evident vom face vlog. Vlog de la tatuaj. Și încep ușor, ușor să acopăr prima oară antebrațul și după o să continui și cu partea de sus a mâinii. Au. Bă, dar ce văi sunt pe aici. Dar și noi puțin cu retarderul. Trebuie să blochez zona asta, da? A, trec. Nu, trebuie să vezi ce înghețat e totul. Zici că au fost minus 100 de grade, minus 2-3 grade. Bă, dacă sunt camioane și pe aici, înseamnă că este bine. Este bine. Fun Road. Ce nume are strada unde trebuie să mă duc eu, Fun Road. M-am uitat un pic pe Google Maps, am văzut că ar fi o zonă industrială și am văzut că pe Google Maps mi arată ăștia Focus Food, sau nu știu exact cum se numesc. Da, Focus Food. Mi arată undeva în fața unui depozit XPO sau probabil o fi în interior acolo la XPO, nu știu. Pe harta 3D mi-arată o clădire care este XPO, dar și mi-arată un pin de la așa pus pe clădire și scrie Focus Food. Să vedem. De găsit trebuie să-i găsesc. Dar evident că dacă am un palet de lăsat, vă dați seama ce firmă e. Ceva micuț. Cu ce e mă paletul ăsta? Cu dulciuri. De fapt mai multe chestii, dar dulciuri în principiu. Ok, nu aici, ci că următoare. Da frate, uite, Ireland Industrial Estate.
stai așa, boss, să mă bag și eu de aici. Nu pleca, nu pleca de acolo. Nu pleca. Dacă ți-am zis să nu pleci, nu pleci. Așa. Să ne suim și noi pe bordură. Danke, șanche, lanche. Deci este bine. Asta e important, că este bine. A, și acum suntem pe Fun Road. Ce tare. Ok. Ușor și cu atenție ca să-i vedem pe fraieri. Ia uite aici, zona industrială. Asta aici este pe avarii. Nu știm de ce. Trecem de el. Zits house. N-avem treabă. Service. Ok. Să dacă văd ceva. Mai plimbăm de două ori în sensul giratoriu. Trebuie să găsesc undeva. Uite, a, uite mă, XPO-ul acolo. Stai mă, boss, așa, mă. Ok, XPO Logistics. A, să întrebăm noi aici, așa? Altă soluție nu avem, cu toate că, văd că pe aici sunt mai prelate, așa. Încercăm. Ne încercăm norocul. Am că trecem și noi. Stai mă, boss, acolo. Mi-a rupt cârca. Stavavely. Aha, aici am văzut Stocksley. Ăsta Stocksley, doamne, XPO. Stavely. Stavely. S-ar putea să fie aici totuși. Pentru una bucată palet. Oricum, aștept să iasă ăsta, să se ducă ăsta în față și vă zic după aia dacă e aici sau nu. Băi, nu sunt unde trebuie. Problema e că nu știu cum e dracu ies de aici. Nici așa nu au auzit de firma asta, nu știu nimic. Am o rămăsă. Moară măsa. Ce este aici așa? Este teroare. Nu știu cum unde dracului să ies. E sistem one way, dar... Ce noroi, ce urățenie, ce... Să-i spun trești. Nu? Cam da. Nu trebuie să am loc? Nu trebuie. Băi, ce că trebuie să mă... Adică trebuie să caut înapoi, cumva. Mamă, o să cam iau prelata lui ăsta. Nu? Oare eu agăț? Se rup? Da, agățat eu agăț, dar sper să nu-i rup, n-am ce să-i rup. N-am ce să-i rup, dar aici descarcă unul cu cisterna. Ca dracu. Uf,
Focus Food al mătii. Focus Food. Au. Au. Unde ar putea fi, mă, ăștia? Uite, și mergeam în gard. Au. Haide, boss, treci. Să trec și eu. Deci aici nu e. Focus Food. Trebuie să mă uit. Deliveries. Pe acolo ar fi ceva. Avanti Gaz. Crantech. Bă, eu intru. Pe aici am așa o vagă impresie. Pentru că și deoarece chestia e că aici se închide. Sper să mă întorc eu pe undeva. Dacă mă las ăștia să întorc bine, dacă nu... Nu se supără nimeni dacă întorc și eu. A? Credeți că se supără cineva? Dacă fac și aici o românească frumos, elegant, cred că de-aia au și lăsat ei ușile deschise. Să întoarcă de ăștia ca mine. Tu-s firma mătii în gât. Pe și unde, mă, partea am, că aici nu e nicio stradă să nu mai dai. A, aici, înăuntru, în curtea asta. Pinuindo service moti. Scuză-mă, boss, scuză-mă. E ceva nasol rău aici. Deci e ceva nasol rău aici. Și nu știu ce. N-am niciun ajutor. N-am niciun ajutor. Că cam aș pe firmele astea să mă cac. Să mă cac pe firmele astea de căcat. Cac eu pe ele. Autocraft Boilers. Ce ai, mă, că nu găsesc eu pe ăștia, mă? Nu găsesc eu pe ăștia. Hmm. E
este o mare problemă. Deci este una mare problemas. Focus food, futus focusul food al mătii. Nu, mi arată intersecția aia acolo. Nicio șansă decât să sun. Pula, e închis. Nu pot să sun. Nu pot să sun. Ce fac eu, boss? A? Ce facem noi în situația asta? Acolo în curte eu nu intru, nu cred că am cum să intru. Food service, asta îmi spune la poze. Da, în curte arată că e. Și pula în curtea lor. Să-mi bag pula în curtea lor. Deci în curtea aia ce ar trebui să fie. Să moară în măsă. Moară măsa în chin și în cancer. Ok, hai să intrăm, frate, aici. Poate nu mai ies eu de aici, să vezi ce mă piș eu pe ei. Tu-ți focus food al mătii. Uite, uite un focus food. Futu-ți morții mătii în gât. Și acum îmi spune și mie cineva cum pula mea mai ies eu de aici. Doamne, coai. Ce ai, mă? Cum pula mea ies eu unul de aici? Trebuie să vină să se ia paletul de aici. Să ies cu spatele în stradă, dă-te în pula mea! Mă duc să vorbesc cu ei, băga-mi ia și pula în dracu. Hai, dă-i intrat, am intrat. Am lăsat paletul. Și acum o să vezi distracție, să dai cu spatele în stradă. Mi-a ieși pula în locurile vieții. Bă, să moară mă, dacă urăsc un lucru foarte mult la firma asta, ăsta e. Livrarea a 10 cutii cu camionul. Deci eu nu știu de ce nu fac ei, frate, divizie de 7 tone jumate. Să moară în măsa. Ah, dă-i, frate, cu spatele. Acolo știu, frate, dacă mai vin aici, intru direct cu spatele din stradă. Mai ești pula să-mi bag. Uite și aici, mâncare caldă și o pula bani. Vreau să vezi ce fel este băiatul în stradă aici, acum. Mersi, boss, ăsta venit să era spatele meu. Vreau să vezi cum iese băiatul cu spatele acum. Bă, sper să nu-i dăm noi ăștia gardul. Opa, prea aproape. Băi, care veniți, deci n-am pe nimeni să mă dirigeze. Aș putea să rămân aici, să mă duc acolo, să-mi fac semne. Boss,
Te-ai oprit în pizdă, luați-aș duba în pulă. Bă, a găsit mă coaie unde să se oprească, băga-mi iași pula în duba ta. Futu-ți duba, mătii. Cum coaie să te oprești acolo, mă, dacă vezi, mă, că dau cu spatele, mă, băga-mi iași pula în ea de dubă. Îl doare în pula, a oprit să-și ia ceai. Luați-aș ceai în pulă. E... Hai să vedem care e mai tare, vagonul meu sau duba ta. Ia uite și pula pe unde trece. Băga mea și pula măta! Băga mea și pula măta cu Nissanul mătii, că te făceam zob. Futu-ți morții mătii cu Nissanul mătii. Ăștia vor să iau mă pe camionul ăsta, să iau pe pulă. Ăștia nu se lasă, până nu o să mă proptesc vreodată într-unul, nu se lasă, frate. Până nu mă proptesc eu într-unul, nu se lasă, băga mea și pula în ei. Mersi, dragă. Hai băga meși. Să ne întoarcem. Nu? Da. Ne întoarcem. Băga-mi ea și pula în asta lor. Să-mi ba pula în asta lor. Și în duba lui ăștia. Să le iau duba în pulă. Meși pula ni. Prima livrare făcută. Mai urmează încă două. Am început cu bine, așa. Tot timpul la mine când am liver multe, știți cum e, că prima mi-o dă așa de mă... Mi-o dă așa, să încep tare, știi? Haideți la a doua. Am ajuns și la a doua livră, rică. Danke. Ce deștept ești, autobuzule. N-am văzut că de fapt aveai stație și eu puteam să trec. Pa-bam. Băi, ăștia aici am mai fost și l-am încărcat și l-a descărcat. Nu, cred că l-a descărcat. Ba nu, și l-a încărcat și l-a descărcat. Și te cam țin așa destul de mult. Mai bine trebuia să mă opresc mea de mâncare, cu toate că nu mai ajungeam la ora programată pentru descărcare. Și am hotărât că să vin aici, să ajung la timp și o să mănânc, o să mă opresc mea de mâncare în drum spre... Dă-te în pula mea! Sunt minus 2 grade, dă-te în pula mea! Băga-mea și pula în tine cu pantalonii tăi scurți, că-mi intră frigul până în coaie. Lasă-o mă în pula, mamă, bă, coaie, deci te cași pe tine de frig, îngheți afară. Mai zic, e și umezeală. Și ăla stă în pula mea în pantaloni scurți. Hai de capul meu. Ăștia nu o să mă întreiți la cap. Eu nu înțeleg, frate. Stă în pantalon scurs de îngheață coaiele și dacă le spui că în România sunt minus 15 grade, wow, ce frig e, wow. Pă, te-n pula mea, tu stai mai dezbrăcat pe aici, la minus 15 grade lumea se-mi fofolește. Cretinul drecu. Bă, ăștia-s cretini, mă. N-ai ce să le faci. Mi-a intrat frigul până în coaie. Deci simt acum, știi cum sunt? Morg, mai l-am și pe ala de dimineață. V-am mai zis eu de șoferul ăla. Deci azi dimineață la fel, eram pantalon scurt. Dă-o în pula mea de treabă. Hai, bossiști, luați-aș jaguarelul. Trompetă. Care ți-ai pierdut mă aripa de la remorcă?
Bine că a ieșit și sorel ăsta. Bă, și ce stradă? Nu asta? Cred că pe unde a intrat ăla. Tom, Tom, GPS-ul te lasă aici. Și prima oară când am venit te-am căutat. Uite aici. Tuptă-n-o-i. Ok, și ăștia sunt după aia până în capătul străzii. Intru direct la ei în curte. Ăla-i depozitul. Ăla mare și alb. Dragii mei, mă duc și eu cu actele. Băgăm la rămpuță. Și ne revedem la plecare. Mergem la... Ai de pula mea. Să mergem și noi la ultima livrărucă după aia. Să vedem ce mai facem restul zilei. Ai, mamă, S580 și vișiniu. Frumusețe, ce e olandez. Hai să mă parchez și eu aici. Asta. A trecut ăla cu mașina mică, l-am văzut că... Mă gândeam că trece direct în spatele meu. Că n-are stare, îl mănâncă în... Îl mănâncă în gaură. Am și niște o parcare, să te caci în ea. Să te caci în ea. Trebuie să văd ungile astea. S-a pus o strâmb. Măcar o să o pun drept. Dragii mei, ne vedem de îndată. Imediat. Cea mai mare viteză. O las și eu așa. Bă, am un șo loc să intru în pecul ăsta. N-am loc. Bă, da mă frate, aveam loc. Băgam aia șutul. Bă frate, am stat la a doua descărcare, am stat vreo 2 ore și ceva. Băgam aia și pula, dacă știam, mă opream și nu am de mâncare. Dar e și eu la muie. Acum bineînțeles că sunt în întârziere la ăștia și nu mai pot să mai mă opresc pe drum. Dar le-aș eu la cioc cu 2 ore ale lor. Le dai eu la cioc. Trebuie eu să mă opresc, dar tot am stat, adică chiar dacă ajungeam mai târziu, tot stăteam. Am ajuns acolo, mi-a și zis din prima, am uitat la rampa 4. Dar ține ușile închise. Am stat, mă gândeam, bă, în 10-15 minute mă pune deschid ușile. De unde? Am stat o oră și ceva. De alea și muie. Ia să vedem unde sunt ăștia, frate, că... Nu știu să fi fost pe aici vreodată. Sau poate am fost și nu-mi dai o seama. Dacă e să ajung acolo la ei, îmi dau seama imediat. Dar așa, după traseu, nu-mi dau seama. Chiar dacă am o memorie de asta vizuală, cred eu că e destul de bună memoria mea vizuală și țin minte și traseele de multe ori, dar aici chiar nu mi-aduc aminte, n-am nici cea mai vagă idee. Chiar nu știu. Oricum, după ce plec de aici, clar, primul lucru, mai ales dacă ies pe autostradă, pe M1, un primul service direct, oprire și mâncare. Trebuie să-mi iau niște șnițele la mine, că mi-am făcut aseară pici niște șnițele, dar... Lenea din mine de dimineață. Lenea din mine. Tot gândesc acum la traseu, dar tot degeaba. Mă gândesc degeaba. Că nu îmi vine nimic în căpuț.
să vedem cum se numesc, mă, ăștia. Creed Catering. Uite și un Tesco. Și Tesco Extra, ăsta e mare. McDonald's, mamă, păi n-aș putea și eu oare să mă opresc pe aici când vin? Undeva. Deci e zona industrială, asta este bine. Trebuie să mă duc GPS-ul ăsta bine pe aici. Că ăștia se duc aici, mă duc tot în față. A? Hai mă, tot în față, dacă așa spune neacaisă ăsta. KFC. Asta e deschis aici. A, bă, cred că am mai fost, mă, la ăștia. Bă, mi se pare că am mai fost, mă, pe aici, pe în zonă. Dar nu mai știu exact ce și cum. Mi se pare că am mai fost, mi se pare că trebuie să descarc eu. Parcă așa, da, mă, am mai fost aici. Și mi se pare că am și vlog. Mi se pare că am și vlog. Deci pe ăsta s-a trăit acum, a făcut semnalul în mătii. Bă, frate, o să vedeți când deschid ușile, să vedeți ce fel mi-au încărcat ăștia marfa. Să vedeți ce, în ce hal arată. Sper să nu vărs paleții ăștia sau sper să nu să fi vărsat vreunul. Dacă am vărsat vreun palet de ăla, am cam belitos. A trebuit să adun la cutii, de o să-mi iasă pe ochi. Să vedeți ce folii au pe ele. Da, mă, gata, la ăștia am mai fost, mi-au adus aminte, mă. Și pe strada aia în dreapta. Am fost o singură dată. Vezi, am ajuns aproape, mi-am dat seama. Asta e șmecheria. Am și o loc. Trebuie să am, mă, pe lângă ăștia. Trebuie să nu luăm oglinzi. La marele fix. La marele fix în pix. Hai de boss. Așa. Și o stradă. Aici și da, mă, da. Ok. Hai, bă, și treceți. Hai, cu plăcere. Și altă dată nu mai cere. Opa, opa, Penelopa. Am ca vezi loc, mă, fraților. Așa. Și pe aici așa. Pare că acolo în jos. Eu știu că i-am căutat atunci. Nu? Parcă acolo era. Boss, nu știu cum facem. Lasă-mă pe mine să intru aici. Stai așa că intru eu aici. Pula, că n-am loc. Ăștia. Se moară măsa. Că nu mai știu unde sunt ăștia.
cri, cri. Mă ia capul, bă, frate, am fost și nu mai țin minte unde. Să-mi bag pula în măsă. Cri Catering. Uite, mă, aici. Creed. Da, mă, da, știam eu, mă, că am mai fost. Într-o vale, parchez mijloc cu curții și după aia intru. Și postcodul m-a lăsat la mama dracu. Da, m-am mai fost aici, o singură dată am mai fost. Și mă descarcă ei, ce bine. Ce bine. Cum era reclama aia? Ce bine că există Saridon. Alungă durerea și la la la. Și pe dracu să te ia. Ok, trebuie să intrăm pe aici, ne parcăm acolo. Și acolo e guzon. Acolo e oficiu ăsta, doamne, oficiu. Răducioiule, ce ai? Acolo e birou. Hai să ne parcăm și noi acelișa. Să ne parcăm cu fața. Uite așa. Și acum, pac, românească. Mamă, sper să nu se verse alea. Așa. Și o punem și noi uite aici. Și când când descurca la rampa aia. Acolo și așa pe mijlocul străzii că n-are nimic. Nu-i nimeni aici. Dragilor, mă duc să duc cu actele, revenim la plecare. Și sper să mănânc și eu ceva astăzi. Băi, treaba este cam nasoală. Am plecat la 1 și ceva de acolo, 1 jumătate, fix acum o oră, și deja m-am oprit. Mergem în Birmingham, la o locație pe care nu o știu, trebuie să încărcăm. M-am uitat pe harte, la mama dracu, printre niște străduțe, urât, înghesuit, vai mama mea. Evident, M42 jumătate de oră în întârziere, mai exact 28 de minuțele. Ce dracu o fi aici? Nu știu. Aglomerație, accident, pe dracu să-i pieptene și e tăcă, e tăcă, e tăcă. Jale, fraților. Jale pe vale. Nu mai puteam să găsesc asta. Nimeni mai sunt în aglomerație decât eu. Of, și cum mă gândesc că mă întorc din Birmingham probabil pe la ora de vârf 5-6, nu vreau să-mi imaginez ce va fi. Dezastru. A crescut la 37 de minute. Stăm și așteptăm nemurirea sufletului. Nu o să ajung la ora 3 la încărcare, ajung la 3 jumate. Momentan. Probabil se va face aglomerația și mai mare, dacă a tot crescut așa. Arată că am aglomerație și pe M42. După aia din M42 trebuie să sară în M6. Mi arată că am și acolo aglomerație, arăta pe panouri mai devreme. Nu prea îmi place zona asta de niciun fel. Birmingham, Birmingham. A38 evident către centru. După aia Ring Road. S-ar putea să nu fie chiar așa spre centru. În fine, deci e cum nu se putea mai prost. Deci fix cum nu se putea mai prost. Băgam iași mâna în sân la ouă. Of, va fi o așteptare lungă și plictisitoare. Așa că ne vedem mai încolo. Probabil e un accident ceva, nu știu. Revin. Băi, se pare că este accident, trec salvări în continuu și de pe un sens și pe celălalt. Bine, să mai merge, stăm pe loc. Evident, am crescut la 45 de minute. Ce ai, mă, frate, că e jale. Deci, dacă nu stau eu aici o oră,
Nu mai stau deloc. Deloc nu mai stau. Hai de capul meu. Văd cum a nimerit pe mine vineri. Nu mai trece acum o mașină de poliție. Nu, ambulanță, m-a făcut. Am și pe partea alta. Bă, frate, ce mă, nene? Ce la cred că a trecut cu 100 și ceva poliția. Se stă. Bine că mai ieșit și soarele ăsta să ne rupă ochii. Hai de capul meu. Ce să fac, frate, că n-ai nici ce să faci. Cât să fug, că n-ai cât să fug. Of, doamne. Vă țin la curent. Bă, fraților, treaba e și mai nasoală. Stau deja de 45 de minute pe loc. Problema e că mai am încă un accident pe M6, frate. Și momentan, după ce am stat aproape 45 de minute aici, momentan mai sunt încă 51 de minute întârziere. E clar că n-am ce să fac, frate. Deci nu am cum să ajung acolo. Să știți, sunt cretin, mă, frate. Sunt cretin. O oră, două, 51 minute de întârziere. Doamne, trebuia să fiu acolo la ora 3 și ajung la 5. Nici n-am cum. După aceea trebuie să mă întorc. Nu am cum, în niciun caz. Deci tot trec salvări, mașini de pompieri, de recovery, de recuperare de mașini. Deci cine știe ce a fost acolo, dezastru. Deci nu am cum. Este imposibil. Și e în centru, frate, deci eu trebuie să traversez la oră de vârf centru Birminghamului ca să ajung la ăștia. Smetwick. Ce am cu ăștia? Sunt nebun la cap. Mi-au găsit mă mie astăzi încărcare. Bă, numai mie putea să mă găsim. Uite, frate, și elicopter aterizează. Ah, s-a dus. Nu se mai vede. Deci, inclusiv elicopter. Ce să-i faci, frate? Îmi spune cineva ce aș putea să-i fac? Nu am ce să fac. Mai revin. Mamă, stau de o oră. Nu se mișcă nimic. Stau de o oră. Și stați așa că acum a apărut pe TomTom încă o oră de întârziere din cauza accidentului de pe M6. Deci este stați 9 oră, 76 de minute și încă se reconfigurează. Deci e imposibil. I-am sunat pe ăștia, mi-a zis să mă întorc înapoi și să mă întorc, momentan. Chestia e că, și cred că și pe partea cealaltă e teroare pe sensul de întoarcere. Deci uitați, ca să vă arăt să nu credeți că vă mint. 76 de minute, da? Întârziere. Și stau aici de 50 de minute, de când m-am pus pe pauză, că am stat pe ciocane 20 ceva de minute. M-am mai mult de oră de când stau aici. Mișto, zi de vineri, mișto. Să dea drumul la trafic, să ies pe prima ieșire să mă întorc. Nu știu când se va întâmpla asta, dar e teroare. Aș fi rupt să mă sui undeva pe mașină, să fac poz la tot ce e aici. O să văd. Că se pare că mai sunt aici ceva rămășiți de la accident. Adică se văd mașini de poliție, salvări. Nu, chiar dacă s-a deblocat tot, am întârziere mult prea mare și n-am cum să ajung. Așa că pe prima ieșire o să ieși și mă întorc.
către nord și mă așteaptă și către nord altă zăpăceală. Altă nebuneală. Uite, și aici încetinesc tot să se uite. Aglomerație maximă. Deci e așa, o dubă. Uitați așa că vedeți acum. Deci au închis probabil drumul, din moment ce nu s-a mai mers, clar l-au închis. O dubă și multe mașini. Cred că au dat unul într-altul ca prăști. Duba e deja pe platformă. Ok, ăsta e făcut zdrențe cu focusul. Ăsta cu camionul a intrat în focus și probabil a intrat și în ăsta și a intrat și în ăla și a intrat și în ăsta și a intrat și în ăștia de la intervenții. Să moară măsa, s-au făcut praf. Praștie. Praștie s-au făcut. Ce vrei, frate, nu sunt atenți. Stau cu telefoanele în mână. Or fi pus frână din senin, cine dracu știe că... Și ăștia cu mașinile mici să moară, mă, să la cum merg. Dracu-i înțelegi. Dracu, frate, să-i mai înțeleagă. Unde, în 3000, da. Am ieșirea și mă întorc pe partea asta. Iau și aici, uite aici, cât a coada. Păi nu iau eu și pe partea aia coadă? Uf. Să vedem unde mă trimit ăștia. Poate fac vreun Wakefield, ceva de genul ăsta. Oricum prea mult timp nu mai am, am până la 9, maxim deja 4. Mai sunt 5 ore. Mai pierd și pe aici până trafic. Cred că vreo 2 ore jumate fac până la Wakefield. Mai stau 40 minute să mă încarce, jumătate de oră. Și ăla-i timpul să moară măsă. Uf. Sper să nu le vină vreo idee să mă spune să zic Adrian, continuă drumul, că nebunesc cu ei de gât. Ei sunt cretini. Mai e și accidentul ăla pe M6. Mi-a arătat și aici, vreo 20 de minute întârziere. De fapt, stai că uite, arată și pe panouri. M6 delay. Între ieșirea cât? 4 și 7. Exact pe unde merg eu, că eu trebuie să mă duc în centru. Mamă, cât a coada am la întoarcere. Mamă, mamă, mamă. Oh. Să ieșim și noi aici. Băi, revin mai încolo, să vedem ce mai facem, dacă mai facem ceva. Să mai vedem încă o dată cauza de pe sensul celălalt. Că acum ne-am întors. Uite-te și tu, a mai fost, deci încă unul în fața lor ăsta a fost. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6 cu focusul, 7 cu duba, cu aia. 7 mașini făcute zob, praf, țăndăr, pulbere. Oh. Cred că e o coadă pe sensul ăla, nici nu vreau să mă gândesc. O să ies mai încolo pe ăștia să văd dacă mai mă duc undeva sau nu. Băi, mi-am atras așa niște antipatie astăzi. Am tot postat câteva filmulețe de-astea geniale. Meme-uri de-astea cu FCSB și cu Lazio de-aseară. Băi, și bineînțeles că suporterii FCSB-ului, care până acum nu existau, erau suporterii Stelei. Dar, na, Steaua e în Liga a 4-a, nu le convenea și ce ai, hai să ținem cu FCSB, știi? În fine, trecem de sărim de aspectul ăsta.
Băi, frate, când am început să scriu acolo, toată lumea că, domne, dar Dinamo ce face? Bă, frate, a jucat aseară Dinamo? Are vreo treabă Dinamo cu chestia asta? Nu. Nu știu de ce, de fiecare dată, când suferă câte o milință de asta Steaua, FCSB, dacă mă ia gura pe dinainte, tot timpul trebuie să puneți în balanță ce a făcut Dinamo, ce a făcut Rapid, ce a făcut CFR, ce a făcut Vaslui, ce a făcut dracu, leacu, meacu. Puneți, frate, în balanță ce ați făcut voi, că de fiecare dată când mă uiți în Europa, vă rup aia cârca. Vă dau dracu o căruță de goluri, de... știi cum e vorba aia? I-am văzut de s-a cucat pe noi. Ceva de genul ăsta și FCSB-ul, mai mereu. Același noroc providențial prin grupe sau prin calificări cu echipe de aia de tot căcatul. După aia mândrie, aoleu, suntem, facem și când dă un adversar pe măsură, hop, sarmaua. Le bagă ăștia câte o oală de sarmale de goluri. Foarte nasol. Foarte, foarte nasol. Și acum o să încep. La comentarii mă aștept acum, la toți puștii. Majoritatea sunt FCSB-iști. Mă aștept la 11.000 de comentarii și înjurături și că Dinamo, că nu știu ce. N-are, frate, treabă. Ce-a făcut mă ăsta? N-are, frate, Dinamo treabă cu chestia asta, că n-a jucat Dinamo aseară și nici nu o să joace. Dinamo este unde este locul momentan. Dar FCSB-ul ar trebui să-și lase aroganța aia deoparte, că știm cu toții care e și nivelul ei. Nivelul ei e puțin peste tot ce e în Liga 1, sau dacă e ceva în Liga 1. Că dacă ar lua Becali 10 jucători și ar pleca la Chiajna, Chiajna ar câștiga campionatul sau ceva genul ăsta. Deci să fim serioși, ăsta e nivelul Ligii 1 de căcat. De-aia și avem fotbalul care l-avem. În fine, simțeam nevoia cumva să zic asta pentru că am postat astăzi, mi-au comentat o grămadă pe acolo să-mi ceară mie explicații de ce nu e Dinamo, că căței latră și aia. N-are nicio treabă Dinamo cu chestia asta. Puteți să-mi scrieți acolo orice ați vrea, că nu mă afectează. Dar pe mine mă amuză, frate. Deci mă amuză maxim chestia, aroganța aia. Aroganța aia tipic becaliană, adică fără pe burta goală, ca să zic așa. O aroganță pe burta goală. Ca și cu egalarea cu Neomintul 93. N-au jucat nimic tot meciul. Norocul lor providențial și probabil prostia celor de la Dinamo au făcut să egaleze. Și după aia ziceau că cea mai mare bucurie ce câștigaseră două ligi ale campionilor. Că egala pe Dinamo, Minutul 93. O echipă de vai mama ei, care trebuia să le dea o căruță de goluri. Dar n-ai ce să faci. N-ai ce să faci, frate, n-ai. Noi tot în aglomerație, am uitat să vă zic, nu? Mergi la Wakefield sau v-am zis? Nici nu mai știu. Mergi la Wakefield să încărcăm până la urmă. Vom vedea cum ajungem până acolo. Momentan, evident, e ora de vârf, aglomerația obișnuită pe M1, lucrări. Iau, uite-i noi cu Teoi, miei pula, Răzvane. Bă, să vedeți căcații, bă, ce tupeu obraznic pe ei. Să mă vedeți, dar sunt deja în Wakefield. Adică m-am întors acum, dar eram aproape de încărcare, de zi. De Speedy Bake. Și mă sună că Adrian că nu te mai duce la Wakefield, că s-a anulat încărcarea respectivă și du-te la Saxon Foods. Saxon Foods sunt ăia în Scunthorpe unde trebuie să schimbi vagonul, dar nu te duci doar și schimbi vagonul într-o rampă între alta, nu, mai întâi trebuie să lași pe al tău gol pe stradă, îl agăți pe ăla, îl scoți afară, îl dezagăți, ți-l agăți pe al tău gol, îl pui la rampă, îl dezagăți, ieși afară, ți-l iei pe al tău și te întorci acasă. Asta însemna undeva la un 40 de minute, 50, mai ales că e noapte, știți cum e acolo, strâmb, am mai filmat eu acolo. Și am zis, bă, nene, păi n-am timp, frate, eu mai am 2 ore, e deja zi, e deja 6, ajung la 7 și ceva acolo, făceam cam o oră, oră și un pic până acolo. Ajungeam la 7 și aveam până la 9, eu trebuia să fac toate astea în jumătate de oră. Și le-am spus, nu am cum, știu și ei că nu ai cum să faci toate astea. În jumătate de oră.
pentru că îți trebuie timp, te miști ușor, agață-l pe ăla, pune-l, te chinui acolo la rampă, la, de fapt nici nu e rampă, doar îl pui la ea în curte. Și te chinui, mănânci nervii, după aceea stai și întorci înapoi și să ajungi și în timp. Să ai timp să lași vagon și ai zis că nu-l fac, că nu am timp. Și face că bine, întoarce-te înapoi, întoarce-te spre garaj. Și acum când m-am întors într-un sensibilizator, ce credeți? Altă mașină de Ridboro se ducea la Wakefield. Că în altă parte nu se duc aici. Păi scârbele... Stai mă, boss, acolo. Scârbele, dracu. Vreau să mă trimite ei pe mine să fac acolo. Cred că eu fi refuzat vreunii. Bă, nu mă duc eu acolo să schimb de 7 ori vagonul. Mai mă și minte, gen, s-a anulat încărcarea aici, dar era altul deja care venea la încărcat. Zic eu, nu și-au dat seama, au trimis două mașini în același loc și ce au zis, bă, hai că poate accepta Adrian să facă jobul ăla. Probabil, dacă mai aveam jumătate de oră în plus, îl făceam. Toate că mofticam. Că în loc să ajung și eu de vremea că ajungeam la fix. Dar e chestia să și dea timp, adică să ai. Nu sunt încerc. Dar ei mereu am văzut eu că mereu încerc așa. Pentru că eu sunt genul ăla de om care nu prea zic nu și le fac. Chiar dacă am timp la limite, eu mă duc și le fac. Că m-ați văzut cum sunt eu, cam așa. Dar când știu că nu am timp, eu le spun, frate, nu am timp. Dar când știu că am timp și nu-mi place, ați văzut cum mă enervez, înjur și îmi trece. Mă duc și îl fac până la urmă, că asta mi-e meseria, trebuie să o fac. Dar când știu sigur că nu am timp, îi spun, frate, nu am timp și trebuie să mă înțeleagă că nu am timp. Și ei știu de obicei asta, nu stau și eu mai încearcă cu mine pentru că le-am spus și au văzut de atâtea ori. Nu sunt genul de om care să mă fofilez, știi? Așa că mai de încăcat. Și acum mergem acasă. Mai fac o oră până acasă, alimentez și eu, lejer, și așa s-a ars un bec pe ce e aici. Dreapta față, pe faza scurtă, s-a ars. Exact când le-am aprins, a făcut pam, s-a și văzut o flamă de aia. Mai stau să schimb și becul. De fapt nu-l schimb, eu trebuie să mă duc la service la aia. Să-l schimbe. Așa că, haideți fraților, acasică. Gata, fraților. Am ajuns la Gărășel. Am lăsat vagon, am alimentat. Și plecăm acasă. Gata săptămâna, gata trucureala, trucchereala, gata nebuneala, gata zăpăceala. Începe weekendul. O să am ceva treabă și în weekendul ăsta. Facem vlog și sâmbătă, mâine. Facem și duminică. Duminică facem live-ul. Trebuie să mă gândesc la ce oră. Cred că îl facem de la... Nu știu dacă trebuie să mă duc în liceu. Când să-l fac eu, ca să nu vă încurc. Fiți atenți, ca să rămână stabilit. De pe acum. O, trebuie să termin repede aici. Închei și eu la 19, am făcut 13 ore astăzi. 3, 2, 6, 1, 3. Așa. Bă, duminica am o grămadă treabă, frate, eu acum de fapt am realizat. Sau să încerc să o rezolv mâine. Că încerc să rezolv mâine treaba care o am prin Leeds. Duminică o să am decât treaba aici în Borough Bridge, să mă duc să vizionez o casă. Nu v-am dat vestea asta, pentru că încă nu sunt sigur dacă o să cumpăr o casă sau nu. Și o să vreau să fac un vlog special pentru chestia asta. Momentan sunt în cercetare. Mâine doar mă duc să văd anumite, să văd de fapt o casă și să vorbesc, să aflu anumite detalii pe care nu le-am putut afla de pe internet. O să vă, în viitor o să vă zic eu dacă se concretizează ceva sau nu. Doamne, doamne, la cât să fac? Fiți atent, duminică la ora 12 avem vlog, live. Live pe... Hai, mă, să facem pe YouTube. Dar nu, că n-am cum să fac tragerea, să se vadă. Să facem pe Facebook? Nici nu știu.
Nu știu deocamdată, o să încerc și o să vă zic. Probabil o să vă zic în vlogul de mâine. Nu știu pe ce-l fac, dar o să-l fac oricum. M-am zăpăcit, sunt amețit acum. Sunt amețit că mă încă acasă și sunt bucuros că am avut o săptămână chiar mega ușoară. Astăzi m-am enervat puțin cu traficul, ați văzut ce s-a întâmplat. Am stat o oră jumătate pe acolo. Am o săptămână asta cel mai târziu, am terminat la 7:30. Bă, chiar am muncit puțin, frate, săptămâna asta. De fapt, dacă stai să te gândești așa, bine. Puțin pentru modul cum muncesc eu, de obicei. Că dacă mă uitam acum pe foaie, 6 ore 43, bă, am decât 10 lire de scos săptămâna asta. Nu o să mai mergeți cu mine, că știți că sunt corect. Luni, 13 ore, marți, 11 ore, miercuri, 13:30, ieri 12, astăzi 13. Asta a fost săptămâna mea, decât o zi cu peste 600 de kilometri. 452, 523. Așa, dragii mei, asta a fost vlogărelea, truchierelea, cum vreți să spune, de săptămâna asta. Eu vă tare mulțumesc. Ne vedem mâine la vlog. Nu știu ce o să fac, adică știu ce o să fac mâine. Nu știu ce o să fac mai pe seară. Vedem noi și mâine ce ne bălmăjim și astea. Gata, v-am lăsat. Nu uitați de concurs, încă e valabil. Probabil mâine o să pun eu un stop acolo, un gata, un nu știu ce. Știți regula, share la orice video de pe canalul meu, pe pagina voastră de personal de Facebook. Intrați pe pagina Tracker Băgdeasă de Camionagiu, la postarea PIN, da? Prima lipită de sus, așa, nu știu ce. Dați acolo la comentarii Partykeep, cu capa, nu cu KHI, nu cu nimic, Partykeep. Asta a fost tot, vă tare mulțumesc, dați și voi cu share la video ăsta. V-am pupat, ceau, pa, ne vedem mâine. Au, pa, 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 pa.